So, good morning, everyone. My name is Tamás. Mă numesc Tamás. I'm the regional representative of LONGI Solar. Sunt reprezentantul original al LONGI Solarelor. And today I would like to introduce you a new generation of cell technology. Și aș dori să introduc o nouă tehnologie and the technology roadmap and the strategy of LONGI. Tehnologia roadmap și strategia LONGI. And explain you why we believe that this technology is better than what our competitors are offering. Și să vă împărtășim de ce credem că această tehnologie este mai bună decât celelalte tehnologii oferite. Let's start with the company introduction. Să începem cu prezentarea companiei. LONGI Solar is one of the biggest solar manufacturers. LONGI este unul din cei mai mari producători de energie solară. You can see here the figures. I will not read. We are number one in solar monocrystalline wafer shipment for 10 years. Suntem numărul 1 în sistemul de monocristale și aici puteți vedea cifrele de afaceri pe ecran. And you can also see that we shipped last year over 67 gigawatt of modules, solar modules worldwide. Și se vede că am transportat mai mult de 67,52 de gigawatts de module. And what I would like to emphasize is that in terms of R&D, research and development, we spent even last year over $1 billion for research and development. Și aș dori să subliniez că ne axăm pe cercetare-dezvoltare și am cheltuit mai mult de 1,90 de milioane, deci investiția în cercetare-dezvoltare a fost peste 1 milion. This is important because this is a technology-driven industry, and if you don't spend on R&D, you will not be able to offer the best technology. Acesta este foarte important, pentru că dacă nu investim în cercetare-dezvoltare, nu putem obține cea mai bună tehnologie. Beside the R&D, there is another aspect which is increasingly important, the financial stability. Pe lângă cercetare-dezvoltare, stabilitatea financiară este de asemenea foarte importantă. As you have experienced during the last 2 years, the solar module prices have decreased significantly, which has a negative effect on the financial performance of the manufacturers. Deci, și din experiența dumneavoastră știți că prețurile în ultimul timp au crescut, ceea ce are un efect negativ asupra stabilității. LONGI is one of the very, very few players which still has the AAA rating. Deci, LONGI este unul din puținele companii care prezintă o stabilitate economică de durată. And we expect that in the industry the consolidation will start and several players will disappear. Și sperăm că această stabilitate va crește și câțiva competitori vor dispărea de pe piață. LONGI is well prepared to manage through these difficult times, so you can be sure that if you choose LONGI, the company will be there. Deci LONGI a reușit să supraviețuiască în aceste timpuri dificile, deci puteți fi siguri că este o companie care va fi și în viitor. Here, just a little bit of history of the development of the crystalline, cell technologies. Puțină istorie a dezvoltării tehnologiei celulelor. In the beginning of the year 2000 until 2016, polycrystalline was the mainstream. Din 2000 până în 2016, policristalinele au fost principala preocupare.
And then the monocrystalline technology with the PERC technology took the floor. Apoi monocristalinele au luat rolul principal. And now today there are three different cell technologies. HGT stands for heterojunction. Acum sunt trei tehnologii diferite. HGT, TOPCon, and BC, which stands for back contact. HGT, TOPCon și BC. And LONGI decided to develop the back contact technology. Yeah. LONGI s-a hotărât să dezvolte tehnologia BC, back contact. Because as you can see, the theoretical maximum efficiency is the highest for this technology. Pentru că, după cum vedeți, eficiența maximă este pentru această tehnologie. And the back contact technology has also other benefits. For example, increased light absorption. Are și alte beneficii această tehnologie back contact. Reduced current losses. Reduce pierderea de curent. And it is a very good it is a technology compatible with different cell technologies. Și este o tehnologie compatibilă cu diferite tehnologii celulare. And if you have a purchase, I will not go into details of the current mainstream products, which is the HIMO X6, because these are already in the market for a while. Aceste produse HIMO X6 sunt deja în distribuție, deci nu trecem la detalii în legătură cu ele. So if you are buying from cleanenergies, then you can also find these modules available in their warehouse, 54, 66 and 72 cell version. Deci dacă doriți să achiziționați aceste module, sunt deja le găsiți la cleanenergies, sau le puteți, ele sunt 54, 66 și 72 C, deci le găsiți aici. The small normal module is available mainly with 435 watt peak. Module mai mici de asemenea se găsesc. And we also have the full black version for the 54 cell, which I believe is the most beautiful solar module nowadays. Pentru modulul 54C avem mai multe opțiuni care, după mine, sunt cele mai prezentabile ca aspect. These two versions are the most popular modules today for LONGI in the Casa Verde program. Aceste două versiuni sunt cele mai populare în cazul LONGI. But also some installers choose the 66 cell version, which is mainly 535 watt peak. Unii aleg însă modulul 66C. And this module is particularly requested for commercial and industrial application, for example, factory rooftop. Mai ales pentru aplicații comerciale și industriale. Because it's a very unique product in the market because with this size it allows short side clamping. Este un produs deosebit în faptul din cauza dimensiunilor și posibilităților de aplicare. And no third rail, no third support and middle support requested. So on the mounting structure cost, you can save a lot of money. Deci se pot economisi bani la montare pentru că nu are nevoie de suport special.
And I would like to also mention that for the 54 and the 72 cell version, we also have double glass bifacial modules for this series. Pentru modelele 54 și 72 avem modele cu sticlă dublă sau, nu știu, da, sau sticlă se numește, sticlă dublă. Yes, double glass, yes. Yeah. And here I mentioned that there are 3 different cell technologies. Here you can see the comparison of the efficiency of these different technologies. Sunt am menționat că sunt 3 tehnologii diferite și aici le-am comparat din punct de vedere al eficienței. You can see that the BC, the back contact technologies, offer the highest module efficiency. Puteți observa că modelul BC, Back Technology, oferă cea mai mare eficiență. So, and consequently, the energy produced by the solar modules will be the highest for the back contact modules. Și astfel, energia produsă de acest tip de sistem este mai mare. Here you can see a study. I put it because as I hear most of you are interested in the Casa Verde program, so I put a study for residential application. Aici am prezentat un studiu pentru aplicarea acestui sistem în locuințe rezidențiale. So here you can see the comparison of the energy gain compared to the traditional mono-PERC technology for the various cell technologies today. Aici vedeți comparativ energia care se câștigă în cele 3 tipuri de sisteme. So when it comes to payback time, for sure the back contact technology offers the best payback. Deci se vede că BC, tehnologia BC este cea mai eficientă când vine la ce trebuie să plătiți ulterior. And then now I'd like to go into the next generation of our products, the HIMO X6 Max product series. Aș dori să prezint următoarea generație de produse, HIMO X6, aceste module. So now I have a video, but let's see if the sound works, hopefully. Deci e un video, sperăm că sunetul funcționează. So as you could see in this video, this is the new product series, and we switch now from the HIMO X6 to the HIMO X6 Max. Deci trecem acum de la HIMO X6 la HIMO X6 Max, noul produs. And this product is not only is the new generation, and we are using a new technology for the wafer, which is called tie-ray inside. Este o nouă tehnologie, un nou produs și folosim o tehnologie revoluționară, tie-ray se numește. It offers a balance of module size and performance, and significantly increase the power by only 4% bigger module size. Deci oferă un balans perfect între mărimea și performanța, un echilibru perfect între mărimea și dimensiunile și performanța produsului și o creștere semnificativă a puterii modulului cu 400 mai mare decât celelalte module.
On this chart pictures, you can see the clear benefit of the back contact cell versus a regular solar module. Aici se poate vedea beneficiul, concret beneficiul back contact cell față de celălalt tip de cell tradițional. Because this module series was originally developed after in-depth market research. Deci acest modul a fost dezvoltat după o studiere a pieții produsului în profunzime. And we found that particularly for residential application, aesthetic does matter for customers. Are o estetică mai bună și un design mai variat și se potrivește mai bine clienților noștri. As far as I know, Tamás also has a sample over there, so you can also check the back contact cell live. Din câte știu eu, Tamás are modele din aceste module, deci le puteți vedea acolo. So you can see here on the left side, you see a regular solar module with the bus bars and the fingers on the front side. Pe partea stângă se vede modulul cel vechi. And on the right side, you see the back contact cell or module with the back contact cell, and which offers aesthetically a completely different view. Iar pe partea stângă se află noul model back cell și puteți observa că acest modul oferă o estetică mult mai bună. This is, I mentioned that these modules are very popular now for the Casa Verde program. This is one of the key reasons that installers like to offer nice products to final customers. Aceste module momentan sunt preferate în programul Casa Verde și clienții noștri arată preferințe pentru acesta. Also, this new product offers a new technology. As I mentioned, we use a new wafer type, which is called tie-ray. Deci acest produs are o tehnologie nouă, folosește tie-ray wafere. It offers better degradation, so less degradation, better warranty for the degradation for the first year. Degradarea este mult mai mică în primul an operațional. Also, the temperature coefficient is improved. Coeficientul de temperatură s-a îmbunătățit. And also the module efficiency is also improved. Și eficiența modulului a crescut. It's very important to note that we are changing the cell standard with this product series. Until now, we used a solar cell, which is a format of a square. După cum ați observat, am schimbat formatul acestor module. And now we are changing to the new format, which is the industry standard. The name of the industry standard is M11, and this is a rectangular wafer. Acum trecem la un format nou care se numește M11 și este o formă rectangulară. And there will be 4 different models I will talk about in the next slide. Vor fi 4 modele diferite despre care vă voi vorbi în continuare. But before that, let's see the size change. So if you use the regular 54 cell LONGi modules, you know the sizes. The length of the module is 1.7 meter. Deci, ia să vedem prima dată schimbarea în dimensiuni. Deci, vedeți noua dimensiune a modulului pe partea stângă. And the width of the module is not changing, but the length of the module will be slightly more, so it's 8 centimeters longer. Lungimea se va schimba, care este cu 8 cm mai mare, iar lățimea rămâne la fel.
And for the biggest module, for the 72 cell, the module will be around 10 centimeters longer. Pentru modulul cel mai mare va fi de 10 centimetri. And here are the four members of the product series: Explorer, Scientist, Guardian, and Artist. Aici sunt cele 4 participanți la varietatea de module. The standard version is the Explorer. Versiunea standard este Explorerul. Later we will have the Scientist, where we use a premium solar cell with additional hydrogen passivation layer. După aceea vom avea versiunea Scientist cu posibilitatea de pasivare a hidrogenului. We will have the Guardian. These are functional products, and the Artist, which will be the full black. Gardianul și după aceea Artist, al 4-lea produs, care este cel mai, din punct de vedere estetic, tehnologie cea mai bună. And here you can see that which product versions will be available. It will be also available in 3 different sizes. Aici vedeți produsele care sunt pe piață, 3 diferite produse și la dimensiuni 54, 60 and 72 cell versions. 54C, 60C și 72. And from the 54 and 60 cell, we will produce full black versions as well. Din 54 și 60 vom produce versiuni complet negre, negre. And already today, the smallest side, the standard, the 54 cell normal module is already available in our European warehouses. Deja versiunea 54 se poate procura din depozitele noastre, deci le puteți obține. With the module power indicated here, between 455 to 465 watt peak per module. Cu puterea indicată 455-465 watts. And also the 72, the big module, is also available with 605 to 615 watt peak. De asemenea, modulul mai mare, 72, se poate procura și are capacitatea 605 până la 615 watts. The medium size we start producing now, and it will be available probably at the end of February or early March in Europe. Modulul 60C, acum a început să-l producem și probabil va fi, îl puteți procura în februarie. And as I already mentioned, the degradation and the temperature coefficient has been improved compared to the previous generation of product. Și după cum am mai menționat, coeficientul de degradare a scăzut foarte mult și coeficientul de temperatură s-a îmbunătățit mult. Yes, and here a recap of it is the Scientist version, which will come later. You can see that compared to the previous versions, the watt peak, the performance of the module will be slightly higher. 10 watt peak higher. Varianta Scientist va apărea mai târziu și avem niște valori mai mari în acest caz. And let's have a look at what is inside this new wafer type and what it offers. Să vedem ce ne oferă acest nou tip de wafer. Without going into too technical details,
You know, the first step of the production process is when they are pulling the ingot from which they cut the wafer. Fără să intrăm în detalii, deci primul proces este când ei taie waferul. And during this process, LONGI managed to develop a technology that the impurities, there are less impurities in the ingot. În acest proces, LONGI a reușit să dezvolte o tehnologie prin care impuritățile sunt mult mai mici în acest material. And during the pulling process, they are changing the pressure and the temperature in the chamber. Și în procesul de tragere, ei schimbă temperatura. And therefore, this new wafer has better mechanical properties. Și din această cauză are mai multe proprietăți, mai bune proprietăți mecanice. And here you can see a summary of points that I mentioned above, but the key thing that this new wafer include together with the backside contacts is improving or reducing the risk of microcracks by 80%. Deci aici, făcând sumariul la ceea ce am vorbit, vedeți că acest nou tip de wafer îmbunătățește cu 1% coeficientul temperaturii și sistemul de degradare. Are o degradare mai mică. And this new mechanical properties of this wafer have increased the resistance by around 16%. Aceste nouă proprietăți a waferului au îmbunătățit rezistența mecanică a taierei waferului cu 16%. But just to visualize what this actually means, let's have a look at this video. Ca să vizualizăm ce înseamnă acest lucru, să ne uităm la videoul următor. On the left side, you can see a conventional wafer or cell. La stânga este un wafer convențional. So you can see that the new wafer is resisting the weight of these cokes. Deci vedeți că noul wafer este mai rezistent, mult mai rezistent față de greutate. While the conventional wafer is breaking. În timp ce waferul convențional s-a spart. And here there is another key benefit of the back contact technology. Un alt beneficiu cheie al tehnologiei back contact. On the left side, you can see a traditional soldering the contacts on a regular solar module. Pe partea stângă vedeți un panou solar clasic. You can see that the contacts, the electrodes are coming from the top in a Z shape. They are going to the back. Vedeți că electronii vin pe partea din față într-o formă Z în contact. And this is welded, where you see the red dots, it is welded on the edge of the cell. Și unde vedeți punctele roșii, acolo e posibilitatea de rupere. This welding structure creates a pressure on the edge of the cell. Această structură de sudură creează o tensiune la unde vedeți punctele roșii. For the PERC technology, it was not a problem because for the PERC, the wafer was thick, around 170 micron. Waferul era gros, deci
nu era o problemă la bufferul îmbunătățit. Now, to reduce the cost, manufacturers reduced the wafer thickness to 120 to 130 micron. Pentru a reduce costurile, a fost redus grosimea waferului la 120-130. So you have the same pressure going on to a thinner wafer. Deci aveți aceeași presiune care acționează asupra unui wafer mai subțire. Which is a key reason for the risk of the microcracks. Care este un factor cheie pentru acest risc de... And microcracks mean cell breakage and power loss. Aceste fisuri minore pot produce la rupere. LONGi decided to increase the wafer thickness compared to the industry peers. We use 140 micron. LONGi a hotărât ca să crească grosimea waferului până la 140 cu 10 unități. And on the right side, you see with the green dots, the welding structure. You can see that the welding is on the back side. Și pe partea stângă puteți vedea structura, deci sudura este pe partea de jos. So this cell edge stress is reduced by almost 50%. Deci acest risc sau acest este redus cu aproape 20% riscul de fisurare. And therefore the modules are more robust and more reliable. Și de aceea aceste module sunt mult mai robuste și mai fizabile, mai de încredere. So with these different aspects that one of the thing is that we are not using bigger wafer than this M11 standard. Deci nu folosim, observați, tie mai groasă decât standardul. We have a new wafer with and a new module size. Avem un nou wafer cu dimensiuni noi. And with the back contact welding structure, we have a more stable, more reliable, more robust solar module. Și cu acest sistem de sudură în partea din spate, avem o variantă mult mai robustă și mai rezistentă. And here it's a recap of the benefits of the back contact technology. O recapitulare a beneficiilor tehnologiei back contact. Some of them was already available also in the X6 product series. Unele deja au putut fi văzute în produsele pe care le avem deja. I mentioned already about the better aesthetic of the back contact module. Am menționat deja aspectul mai estetic al modelelor back contact. It's also important to note that the back contact has also a benefit of offering higher light absorption on the front side. Este important de menționat că în cazul back contact avem o absorpție a luminii mai bune. Because for a regular module, as I showed you on the picture, and as you know, the bus bars and the ribbons are on the front side, which is creating a shadow effect. În cazul modelelor mai vechi, am menționat că fiind contactul pe față, se creează o umbră din această cauză.
And this shadow effect is really makes a difference because we have 2.27% more light absorbed. Și acest efect de umbră este un dezavantaj, pentru că în cazul modelului nou avem o absorbție de lumină mai bună cu 2,27%. And it's also clear that when you have a low light angle, for example, sunrise or sunset, then this shadow effect is bigger. Și e bine de menționat că atunci când unghiul de înclinare față de razele soarelui este diferită, de exemplu la răsărit și apus, atunci umbra este mai mare. And therefore, particularly, I don't know what is the weather over there now. Here we have very cloudy weather. In low light performance, low light environment, weak light environment, the module will generate more electricity. Nu știu cum este vremea la voi, dar aici, de exemplu, când lumina nu este prea puternică, deci totuși acest nou model generează mai mult curent. According to test reports, pilot projects, actual measurements of LONGI, this additional energy gain can be in the early morning and the late in the sunset hours and the sunrise and sunset hours. It can be around 18% more than for Topcon products. Cu 18% poate să fie mai mare lumina pe care o obținem cu acest nou model LONGI, atât în timpul răsăritului, cât și în timpul apusului. And it's also important to note that why the temperature coefficient is important. Deci coeficientul de temperatură este important, dar trebuie să știm de asemenea. Because as you know, as you can see on the right side, as the temperature is increasing, the operating temperature of the modules is increasing, the module will lose on power. Deci, în partea dreaptă vedeți, cu cât crește temperatura operațională, modulul pierde din putere. And therefore, a better temperature coefficient is important to keep the power performance higher, even in hot days, in hot hours. Un coeficient de temperatură mai ridicat este foarte important pentru a menține performanța produsului în timpul zilei. So, and here I'd like to share the summary of the LONGI product roadmap. Deci, sumarul produselor LONGI. It's important because if you are planning for the next Casa Verde, it's important to know which products are available and until when. Este important să știți, dacă aplicați la următorul program Casa Verde, să știți ce produse, cu ce coeficiențe găsesc pe piață. As you can see that all the HIMO X6 series, the production of all the HIMO X6 series will be stopped by the end of this year. După cum vedeți, la sfârșitul acestui an, producția tuturor modelelor HIMO X6 vor fi oprite. And we are moving now, we are continuously starting production of the HIMO X6 Max versions. Și continuăm producerea modelelor HIMO X6 Max, pe care le-am început deja. As I mentioned, for the Casa Verde today, the LR554 HTH and HTB are the most popular types. The first two lines. Which one? The first two lines, LR554 HTH. This is the normal product. Yes, după cum am menționat, primul produs LR554 HTH sunt cele mai populare.
And for here, you see the HTB. B stands for black. So HTB is the full black version. HTB, al doilea produs, este versiunea negru complet. And HTD stands for double glass. So if you have a specific requirement for double glass product, this is the type that you should choose. Și HTD este pentru versiunea cu sticlă dublă, dacă doriți să... All of these three versions are still currently available. We have for full black we have more limitation now. So if you consider a full black, then please contact your distributor. Toate aceste trei versiuni se pot procura. Dacă doriți versiunea full black, deci negru complet, este mai dificil de obținut, deci contactați distribuitorul dumneavoastră. Because there, as you can see, the full black versions will start produced later and for the new series. Versiunea complet negru vom începe producția mai încolo. And also, as I mentioned, which is a very popular type in Romania particularly, is the medium-sized of X6, the LR566 with 520 to 540 watt peak. O versiune foarte populară în România este versiunea LR566. LR566 ATH. Yes. So these are the most important changes, and yeah, that's all what I wanted to mention about this. Acestea sunt schimbările cele mai importante despre care am vrut să vă vorbesc. Thanks a lot for your kind attention, and Dacă sunt întrebări, vă mulțumesc pentru atenție. have a successful day. Thank you.